și bine v-am regăsit la un acest joc de pe canal. Se numește Bebelușul Galben și astăzi rolul nostru este fiind babysitterul și trebuie să avem grijă de bebelușul satanic. De ce îi se zice asta? Nimeni nu știe. Păi, înainte de astăzi, nu uitați să dați un like și să vă abonați pe canalul meu de pe YouTube și să dați follow și pe Instagram, chiar și pe TikTok. Așa că nu o să dureze mult și nu vă costă chiar nimic. Totul este gratis. Se pare că în episodul de astăzi se pare că o să avem de-a face cu bebele. Ceva rău, boschetare. Nimic? Ok. Hai că ți aduc ceva. Uite, boss. O figurină de aia, din SCP. Ia uite, mă, bossfic. Hai că ți aduc eu ceva de păpic, ok? Ok. Cum se uită ăsta la mine? Bun. Hai. E vremea să bei laptele. Yes, mă, te căca pe tine. Acum e vremea să schimbăm chiloții. Ok? Bun. Uite, nu mai. E la viciu? Nu mai. Uite. Ce faci, mă? Yes, mă, hai, la culcăric. Dar să nu faci vreo șmecherie, ok? Hai. Tu, în timp ce o să te culci, nenea Nexus o să se uite la CSGO, ok? Ok. Oh, scuze. Hai. Noapte bună. De unde apără, mă? Bun. Acum e vremea să ne uităm la Rafael. A fost greu, dar aia e. Ce-i, mă, ăsta? Bă, ce-i, mă? Ai visat urât? O, că vin. Unde ești, mă? Uite, mă, ce figură e el. Hai, la curcărică. Lasă plânsul. Hai. La culcare și noapte bună. Hai, noapte bună. E greu, dar ai, busule. Hai să ne uităm la Eugene. Ba, ce cu ecranul, nu știu. Bun, ia să vedem. Răsete, loc, este foarte amuzant. Nu este deloc amuzant. Mă rog, hai să începem. Bă, nu se supără dacă mă duc la o cameră de aia secretă. Ia să aruncăm și noi o privire la casa asta. Stai să închid ușa să nu mă audă. Ce asta, mă? Înregistrare video. Stai mic. Ok. Night fell the first day, and the hours dragged on. Still we cared for the child. Ok. We spoke of Hastur and Casilda in their absence, while outside the fog rolled in as the cloud waves roll and break on the walls. Oh, the sin of such innocent eyes, clear as crystal, understood by the ignorant and wise alike, more precious than jewels, more soothing than music, more awful than death. Then, as I fell, I knew that the baby in yellow had opened their tattered mantle, and there was only God to cry to now. Cred că este ceva de bebe ăla demonic.
Da, să vin cu ochii în patul pe el. Da, în timp o să-i aduc ceva de pupic. What the hell? Ce faci, mă? Și că e figuri de aia de Golden Freddy. Hai să te schimb. Ia să vedem. Presupunem că ai făcut o baie. Bun. What the... Tu rămâi aici în timp ce eu o să iau chiluții, ok? Cheers? Cheers. Talisman and their uses in the child. Se pare că talismanul este și îngrijirea copilului, în caz dacă este posedat de un demon. Hai, băsui că e vrea să schimbăm chiroții de bărbați. Hai, să mergem. Cum se uită ăsta urât? Ce fuță, mai teme odată. Hai, băsuică, la culcărică. Dar să mai zici vreo șmecherie, ok? Ok. Hai. Hai, la culcărică. Se uită ăsta urât. Noapte bună. Bun, hai să ne uităm la CSGO. Și cu beberul, nu știu, zici care a apucătorul de Golden Freddy. Și acum? Good night, sweet dream. I will show you me dream. Să vedem ce se întâmplă. Ia să vedem. Ia să ne uităm la Eugene. Ce-o-i mă ăsta? Băi, ce-i mă? O, gata mă, liniștește-te. Așa, bebe fericit. Hai, noapte bună. Hrănește-mă. Feed the baby you master. Bine, n-a trebuit să scrii asta. Ce animal. Ce desene are să mor eu. Ia să vedem. Hai de viața mea și de zilele mele. Oh, m-a scăpat biberonul. Mă, uite cum se uită ăsta rău la mine. Bebe fericit, te căca pe tine. Hai să ne schimbăm la chiluței. Iau și chiluței și... Oh, nu. Trebuie să mă duc după talisman. Să exorcizăm copilul. Exorcizare! Watch out! Piere satană! Oh, nu plânge, nu plânge, nu plânge, nu plânge, nu plânge. Nu plânge. Se pare că nu e de bine. Dacă vezi să sătește, bate așa. Dacă vezi să sătește... Dacă vezi să sătește, bate așa. Dacă demonul e vesel, dă-l și tântește pe jos. Bate așa. Bă, nu se întâmplă chiar nimic. De ce se... Păi... Păi, l-am exorcizat. Dar de ce? Bă, mai tem eu cu fețea aia de gay infect.
Dacă mor, mor. Aia e. Nu pot să fug pe aici? Nu. Aia e, mor. Hai, bă, beberule. Hai să te văd. Aoleu. Ce se întâmplă? Illuminati! Good night. Thanks for play. But there is more coming soon. Ceva de genul. The baby in Willow. Ce mai dragi pe tine? Mă rog. Cam atât, băi și fete, și dacă mai aveți episoade de ceva de genul, nu uitați să dați un like și să vă abonați pe canalul meu de pe YouTube. Nu uitați să-mi dați un follow și pe Instagram, chiar și pe TikTok. Așa că ne revedem la următorul video. O seară frumoasă și bye bye!